Asta cred că e prima oară când mă vezi pe ecranul tău, așa că o să mă prezint puțin ca să-ți faci o idee despre mine. Mă numesc Dani, de aici și numele canalului Dani Q, dar să nu întrebați niciodată de unde vine Q. Am 16 ani, sunt pasionat de Photoshop de prin 2017 și recent am început să mă interesez mai mult de tot ceea ce implică Photoshop și graphic design. În episodul de astăzi am decis să-l photoshopez pe Neymar. De ce pe Neymar? Pentru că mă uitam la PSG cu Barcelona și am zis hai să fac și asta. Asta și pentru că este jucătorul meu preferat de fotbal. Acestea fiind spuse, o să vă las cu videoclipul până mai târziu când o să intervin tot eu, ghiciți ce. Vizionare plăcut! Stop. Bine, clipul poate să ruleze în continuare. Prost ești, mă, n-ai zis stop? Taci mă din gură. Dacă ai ajuns până în acest moment al videoclipului, nu uita să lași un comentariu cu hashtag Neymar și să-mi spui părerea ta despre această lucrare la finalul videoclipului.
Ăsta este rezultatul final. Per total sunt mulțumit de cum a ieșit, mă bucur că am reușit să fac asta și evident, dacă aveți sugestii pe cine vreți să photoshopez, lăsați un comentariu acolo jos și poate cine știe, prima gie apare un clip cu propunerea lăsată chiar de tine. Nu uitați să mă urmăriți și pe rețelele de socializare pe care le aveți în descriere și până data viitoare vă transmit un călduros salut!